La 14 februarie 1935, în satul Pererâtă, județul Hotin, se naște Grigore Vieru. La doar 6 luni, viitor poet rămâne orfan de tată, iar cel vitreg moare pe front, în cel de-al doilea război mondial. În 1942-1949 urmează cursurile școlii primare și gimnaziale de 7 ani, în satul natal. 1953 este anul în care absolvește școala medie numărul 2 din orășelul Lipcani și se înscrie la Institutul Pedagogic Ion Creangă din Chișinău. În 1957, student încă, debutează editura cu volum de versuri pentru copii, Alarmă. Citește pe deascuns, prin crăpătura băncii, pe Eminescu, Blaga, Bacovia și Arghezii. În 1958 absolvește Institutul Pedagogic Ion Creangă în cadrul Facultății de Filologie și Istorie. Îi apare a doua carte cu versuri pentru copii, Muzicuțe. În 1961 devine redactor la editura Cartea Moldovenească, unde vor apărea 3 plachete de versuri pentru copii, Pătrumos, Curcubeul și Bună ziua fulgilor. În 1963, la aceeași editură, văd lumina tiparului alte 2 cărți pentru copii, Mulțumim pentru pace și Fuguraș. În 1968 apare cartea Numele tău. În câteva luni, cartea devine obiect de studiu la cursurile universale de literatură universală contemporană. În 1970, după 3 ani de așteptare, apare cartea pentru copii Abecedar, în colaborare cu prietenul său Spiridon Vagheli. În 1979 apar volumele Mama și cartea Preșcolarului Albinuță. De atunci și până azi, Albinuța se editează aproape anual, devenind cartea de preîntâi al preșcolarului. În 1982 este lansat la București și Chișinău filmul muzical pentru copii Maria Marabela, al cunoscutului regizor Ion Popescu Goco. Autorul muzicii este Eugen Douga, iar autorul textelor Grigore Vieru. În 1988, în săptămânalul Literal și Artă apare primul text poetic postbelic, tipărit din Basarabia cu litere latine, semnat de Grigore Vieru. Îi se acordează cea mai prestigioasă distincție internațională în domeniul literaturii pentru copii, diploma de onoare Anderson. În 1990 este subtipar Culegerea frumoasă limba noastră, cuprinzând versuri pentru copii preșcolari. În 1992 se conferă titlul onorific Scriitor al poporului din Republica Moldova. În 1996 este onorat cu Ordinul Republicii la Chișinău. În 1997 este de subtipar volumul Acum și în veac. În 2004, Grigore Vieru scoate antologia Cât de frumoasă ești, dedicată mamei, limbii române și iubirii. În 2006, Academia de Științe al Republicii Moldova îi oferă titlul de doctor honoris causa. Tot în acest an, poetul primește medalia de aur al Organizației Mondiale de la Geneva pentru proprietatea intelectuală. La 18 ianuarie 2009, capul culturii contemporane trece la neființă, însă opera sa rămâne nemuritoare și ne aduce aminte de datoria sfântă, să ne iubim neamul, să ne iubim patria, să ne iubim limba și să cinstim numele mamei. Deci, putem zice că Grigore Vieru este o personalitate de care ne putem mândri. A fost o personalitate minunată. Cum poate să nu fie minunată persoana care și-a dedicat viața pentru copii și limba română?